Da. Acum. An de zile magazinul Someșu a căutat ca să izoleze acoperișul magazinului și nu a reușit prin alte metode. Abia în anul 1999 ne s-a oferit ocazia de către Prelastii și cu sistemul Prelastii am reușit să facem o lucrare de calitate superioară, care și astăzi este în stare foarte bună. În anii 2005 am mai completat și terasele exterioare a magazinului, chiar din cauza, datorită faptului că celălalt se comporta excepțional. Noi recomandăm și altor firme și garantăm că lucrările vor fi făcute bine și în termen scurt. Nici nu credeam la momentul ăla când 2 săptămâni au reușit să izolăm magazinul deasupra lui. Și uitați-vă că am reușit și de atunci nu avem nicio infiltrație, așa că vă recomandăm să folosiți, să folosiți sistemul Prelastii.